teritoriul României. Așa arată, de exemplu, unul dintre tractoarele furate găsite la noi în țară. Prețul pentru un astfel de utilaj ajunge chiar și la 250.000 de euro. Nu are un sistem GPS încorporat, așadar este foarte greu de urmărit. De altfel, în lipsa unui sistem de urmărire, foarte multe dintre astfel de echipamente ajung să nu fie găsite niciodată. Într-un răspuns pentru știrile ProTV, reprezentanții uneia dintre firmele olandeze prădate de hoți au transmis că, deoarece confiscarea vehiculelor face obiectul unei anchete ample a poliției din România, nu dorim să interferăm cu ancheta în curs. Între timp, discutăm cu părțile interesate despre îmbunătățirea urmăririi tractoarelor sau a modulelor GPS destinate agriculturii. hoții sunt însă extrem de atenți și falsifică documentele de proveniență ale utilajelor pe care le aduc în țară pe platforme. Se fac verificările specifice la controlul de frontieră, în baza seriei de șasiu, și atunci se constată dacă autovehiculul în cauză figurează sau nu cu o alertă. Polițiștii de frontieră spun că anul trecut au descoperit 6 utilaje agricole semnalate ca fiind furate în diverse țări ale Uniunii Europene. Furturile au luat avânt și din cauza prețurilor mari pe care le au aceste echipamente. La noi sunt mai scumpe cu 10, 15, chiar și 20%, mi se pare foarte mult. Un tractor costă de la 100.000 de euro în sus, în timp ce o combină modernă poate depăși 1,5 milion.